De multe ori pierdem toată osteneala noastră și toată fapta cea bună, pentru că nu păzim două lucruri, mintea și limba. Că tot păcatul se începe de la minte, de la gând și toată fapta cea rea se exprimă întâi prin limbă. Zice Mântuitorul că din prisosul inimii grăiește gura. Și Solomon zice, mai bine este a cădea de la loc înalt decât a cădea prin limbă. Ferească Dumnezeu, de aceea trebuie mare băgare de seamă. Limba este organ cu care lăudăm pe Dumnezeu, la fel este și mintea, dar vrăjmașul le ia pe amândouă. Mintea o întunecă cu gânduri rele și limba cu cuvinte rele, și atunci omul devine unealta vrăjmașului, că și gândurile lui sunt spurcate și limba și cuvintele lui. O femeie păcătoasă și-a pus îndreptare la o mărturisire și a început să ducă o viață sfântă, post, rugăciune, milostenie, că era de acum văduvă. Toată lumea se minuna în sat cum femeia aceea și-a schimbat viața. Înainte o știau toți. Îi murise soțul, iar copiii îi avea pe toți căsătoriți și la casele lor. Mai avea un păcat, săraca, pe care nu-l putea lăsa. Toate celelalte le lăsase. Făcea și milostenie multă și post ținea, dar nu tăcea din gură. Când a venit la duhovnic, a zis, părinte, am postit posturile, am făcut milostenie, fac pravilă, citesc prin sfintele cărți. Ei, dar limba asta nu pot eu stăpâni. Mai vorbesc de unul, mai zic de altul, mai spun o minciună, mai spun o glumă, mai cutare. Era primăvară, când se arau grădinile și ogoarele. Duhovnicul îi zice, uite ce este, mătușă, nici eu nu-ți dau canon mare, dar n-ai voie să te împărtășești până nu vei face canonul acesta. Care? Duhovnicul avea un butoi mare cu sămânță de scai. Știți cum e sămânța de scai? Ca cea de ceapă, măruntă. I-a dat mătușii un pumn bun de sămânță de scai și i-a zis, uite, când vei ara grădina, să te duci să semeni scaiul ăsta prin grădină, cât e grădina de lungă și pe o brazdă și pe alta. Și a semănat scaiul. Au crescut păpușoii, dar au ieșit și scaii. La prăjit a mai tăiat din ei, dar n-a putut să-i taie pe toți. Când a venit femeia în postul Sfintei Mării, o întreabă duhovnicul, ai semănat scaii? Da, părinte. Ți-am spus că nu-i greu. Mataie ai zis că păcatele pe care le faci cu limba nu-s grele. Eu ți-am dat să semeni scai. Du-te și mi-adu acum înapoi toate semințele acelea pe care le-ai semănat. Vai de mine, părinte, zice femeia. Eu am prășit, dar din nebăgare de seamă scaii aceia au făcut sămânță. A venit vântul și a dus-o pe câmp. S-a umplut lumea de scai. Zice preotul, nu-ți dau împărtășanie până nu mi-a dus sămânța înapoi. Imposibil, părinte, s-a dus sămânța de scai, a luat-o vântul, a făcut scai, s-a înmulțit. Vezi, așa sunt și cuvintele noastre. Cuvintele noastre, dacă sunt rele, pe unde au ajuns ele oare? Au făcut sămânță, au prins rădăcină și s-a umplut lumea de cuvinte rele. Cuvintele noastre sunt sămânță de scai. După cum nu poți aduna sămânța înapoi, după ce ai semănat-o, la vreun an de zile după ce s-a umplut câmpia de scai, așa nu putem să adunăm răutatea și păcatul pe care le-am semănat noi prin limbă. De aceea trebuie mare pază a limbii. Ai văzut ce spune Solomon? Cine nu păzește gura și limba sa, nu se poate mântui. Dar Dumnezeu nu ne-a făcut să fim muți, ne-a dat limbă să vorbim, dar ceea ce vorbim să fie despre slava lui Dumnezeu și ceea ce este de trebuință. Deci când vedem că începem a vorbi de rău pe altul, să stăm pe loc, că semănăm scai și îl duce vântul în mai multe inimi.